Freeland Festival, unul dintre cele mai așteptate evenimente muzicale ale verii, a avut loc în municipiul Slobozia în acest weekend și a reușit să adune mii de oameni în fața scenei. Timp de 3 zile, între 7 și 9 iulie 2023, Pădurea Peri a devenit locul de desfășurare al festivalului, iar intrarea a fost liberă pentru toți cei dornici să se bucure de muzică și atmosferă. Mulțumesc frumos că ați fost părtaș unei frânturi din istoria folcului dorohoian. Vreau să vă cânt primul meu single, primul meu cântec, de pe primul meu album. Festivalul a debutat vineri seara, începând cu ora 16 și a continuat până în zorii zilei de sâmbătă până la ora 2. Sâmbătă, programul a început la prânz și a continuat până noapte la aceeași oră. Duminică, festivalul și-a încheiat ediția de succes, oferind momente muzicale memorabile între orele 12 și miezul nopții. Scena festivalului a fost animată de o serie de artiști de răsunet, care au oferit publicului prestații remarcabile. Printre aceștia s-au numărat trupa Bass, Saia Band, Zdub și Zdub, Vama și DJ Marco. Fiecare artist a reușit să ridice energia mulțimii la cote maxime și să creeze o atmosferă de neuitat. Pune mâna și scrie, mă inspiră la păs, puțină tristețe și bucurie îți fie, mă inspiră la păs, cele mai mare popii. Pune mâna și cântă, mare cadou, păcat că nu știi ce simt și eu. Pune mâna trăiază, atâta de la îndemână conectează, ideea ta mă ridicat. Pune plânsul la inimă, pune creionul, fă un pablou, arată-ne omul cât de frumos, poate fi în această satire. Pune mâna și cântă, antrenament, stai focusat, ai de câștigat un campionat.